nu pot să suport, dar gagică am dă mesaj și îi răspund cu nu pot sta pe loc, îți dau multe dacă ești pe stop. Nu mai vorbi, nu vând dialog. Am pis de ca un ginecolog, vorbiți-mă că oricum nu-mi pasă. Vor să ne împăcăm, zic lasă. Învăț din greșeli, deci nu mai stau cu boschetari. Am pis de DM-ul plin, dar niciuna cu ea. După ce faci în seara asta și ne te mai fut așa. Wow, am multă răbdare, dar nu mai stau cu ăștia că vor validare. Mă văd că bubui mă vor înapoi și mi se pare că faci într-o lună, iau pe când trebuie. Sunt beat killer, acum câțiva ani eram dealer. În cu Dudu, ies din mașină, am pe mână codeină. Fac de game a Hall of Fame, iar o pistă de mi-am zice sincer, iar o pistă de am zice ești trash. Asta zic tot, de ce nu înțelegi? Okay. Nu vreau să mai stai, nu-mi pasă ce ziceai sau ce dracu combinai. Nu pot să stau pe loc în goana după cash non-stop. Zici că ești minge de fotbal, cum te joc în picioare. Și jur că nu am răbdare să simt amar iar băgoaie. Și nu știu cum se întâmplă că i-am băgat una întâmplă. Și vrea să luat și cum pun, dar nu prea pot că-ți mor. Iar în joc și nu mai suport. Și intru iar în joc, nici eu nu mă mai suport. O iau cu mine acasă, crede că o iau de